Când la grămadă crezi că e mai vântul unul Da, eu! Băi, copii! Toate pietrele care le-ați dat jos, urcați-le la deal, să vedeți ce fain e! Mai tare? Un tractor cu pătate. Un tractor cu pătate. Mă va mai tare. Hai un pic jos să vedem pasatul lui Dana. Unde? E aici, lângă bucătărie. Știi? Hai să ne uităm. Să vedem cum are volanul. Hai, că ne mai dăm și mai târziu pe zi, că vine soarele.